Salutare tuturor! Astăzi vom lucra la acest Volvo S60 din 2004, motor 2T. Această mașină a mai fost la noi și în trecut, dar pentru o altă problemă. De această dată, proprietarul reclamă faptul că ușile din spate, capota portbagajului și capacul de la rezervorul de benzină nu se mai descuie. Vom verifica și noi acest lucru. Ok. Cea din față s-a descuiat. Cea din spate este tot încuiată. Imediat ce am deschis portbagajul, am observat că nici aceste lumini nu funcționează. La acest Volvo, siguranțele fuzibile sunt în spatele acestui panou. Am setat deja osciloscopul pe 5V pe diviziune. Pentru început vom verifica alimentările acestui calculator REM, conform diagramei electrice. Acesta este alimentat prin două siguranțe, fiecare de câte 10 amperi, 11D1 și 11D2. De asemenea, vom verifica și conexiunea la masă. Acestea sunt siguranțele 11D1 și 11D2. Avem 12V pe ambele terminale ale siguranței fuzibile, deci siguranța este bună. Trecem la următoarea. Și aici avem 12V pe ambele terminale, deși aceasta este bună. Acum că am verificat cele două alimentări cu plus 12V ale acestui calculator, vom verifica și firul de masă direct în conectorul acestui calculator. Pentru aceasta vom folosi o cheie de 10 pentru a desface acest capac de protecție de la conector. În timp ce slăbeam acel conector, s-au aprins lămpile de iluminat din portbagaj și s-au auzit actuatoarele ușilor, ceea ce denotă faptul că problema noastră este în acel conector, care poate să fie oxidat sau doar slăbit. Pentru a extrage acest conector trebuie să tragem de el drept, deoarece înăuntru are niște pini foarte subțiri. Pinii nu par oxidați și nu sunt nici îndoiți. Poate acel conector doar era slăbit, deoarece nu se vede coroziune. Dar pentru a fi sigur, voi da cu niște spray de contact. Ok, am dat cu spray de contact, îl vom lăsa să se usuce puțin, apoi vom monta totul la loc. Vom introduce conectorul înapoi cu grijă pentru a nu îndoi acești pini care sunt foarte, foarte subțiri. Pentru aceasta trebuie să-l introducem drept. S-au aprins și lămpile din portbagaj. Din nou s-au auzit și actuatoarele de la uși. Ok. Vom strânge bine acel șurub. Am strâns bine acest șurub. Se pare că nu mai avem întreruperi. Ok. Am reușit. Acum să verificăm că totul funcționează și
și suntem gata. Montăm totul înapoi. Ok. Super! Am reușit să remediem problema. Sper că aceste informații v-au fost utile. Pe curând!